Astăzi o să vă prezint un oscilator cu o bobină de înaltă tensiune, adică un invertor de înaltă tensiune în tot, și o să aprind cu această baterie pusă la acest circuit, acest bec fluorescent. O să întrebați de ce am scos partea circuitului care era aici, pentru că așa au becurile fluorescente un circuit. Da, dar acesta era ars. Circuitul l-am scos. Funcționează și așa, și cu circuitul funcționează, dacă e circuitul bun. Punem bateria. Puteți observa. Se formează unele scântei și se aprinde puțin, nu mult, se aprinde lampadina fluorescentă. S-a desprins bateria. Vedeți? O să încerc același lucru și cu ajutorul unui condensator. O să iau un condensator micuț, nu? Unul mare. O să-l pun aici și o parte aici. Să vedem ce se întâmplă. Mai rău, mai bine. Pare puțin mai bine. Oricum, acesta a fost circuitul. Cam atât.